Malfurion! Versus Malfurion! I must protect the wild. Nature will rise against you. Vezi la amândoi? Eu am scris timp de invite să dau spec. Ok. Da, eu am primit acum. Ok, gata, perfect. Și avem o mână destul de bună pentru Danger. Wild Growth, Innervate, Shredder și Keeper. Da, acum o să dea Wild Growth în tura 2 și în următoarea tură poate să pună Shredder-ul. Și adversarul lui are 4 drop-uri de 5. Un Emperor. Eu nu neapărat de un Innervate sau Wild Growth. Un Emperor și un Big Game Hunter. Nu poate joace absolut nicio carte din alea. Wow, și un Savage-or. Wow, și este destul de agresiv acum cu acel Big Game Hunter. Da, și pur și simplu să moară de la Keeper. Da, cred că acum Keeper de 2 ca să-l bată ar fi destul de ok. Da, așa o să facă. Sunt curios ce face în tura 4. Poate Coin și sigur trebuie să pun un drop, da, de 5. Coin la ceva. Adică pare și continuare tura viitoare tot cu un drop de 5 și tura 6 Emperor, deci 100% va folosi coinul. Da, preferă Druid of the Claw pentru că are 6 viață și da, face trade cu amândoi. Sau poate dă swipe, bate cu 2-4 și Hero Power. Cred că până la urmă să dea swipe, nu prea are nimic altceva alternativă. Da, pentru dacă face trade cu amândoi nu are ce să joace pur și simplu. Deci probabil că swipe acum ar fi cea mai bună posibilitate. Wow. Sincer surprins de asta. Ok, swipe face. Swipe face și face trade cu un swipe aici ar fi destul de urât pentru el. Iar bate și face el 1-1 și în locul lui Danger aș folosi cât mai repede cartea aia. Pentru că druidul are acel o să scoată value. Că n-are ce să facă, trebuie să joace Azure Drake și o să moară de la Patient Assassin. Da. Nu poți să ții foarte mult acea creatură pe masă, pentru simplu fapt că vrei doar un swipe. Nu poți să riști să nu iei absolut nimic. Da, preferă Shredder, îi dau dreptate pentru că nu înțeleg de ce nu a făcut întâi trade, să vedem. Nu cred că vrea să facă trade. Nu, se gândește dacă avea swipe, ar fi dat swipe, clar. Nu, face trade-ul acum, nu înțeleg de ce nu. Nu vrea să riște. Wow, mai corpă. Se gândea dacă se dea Innervate Hero Power să-i bată MechWarper-ul, dar wow, și vedem acum un swipe. Ar fi venit swipe. Cât de rău se turna pentru Danger dacă nu făcea acum trade cu acel 1-1. Și Emperor acum. Wow, are acum două Savage-uri cu Innervate și cu swipe. E little. E little. Da. 6, încă 7. Exact 19 damage. Are și Innervate swipe. Acum să sperăm că și vede Little-ul.
Da, meciul trecut am prins... am văzut că nu avea... De fapt, da, o rata letală. Și Druid of the Claw cu Savage-uri Little, domnul de Little de Little. De fapt, nici nu avea nevoie de acel swipe. Well played. Sau? Nu, era exact cu două Savage-uri, eram 19. Dar acel swipe i-a dat încă 4 damage în plus. Deci... Da, primul match este luat de Danger. Druid contra Druid. Aici contează foarte mult ce cărți tragi. Au avut foarte multe draw-uri de 5 acolo Asahida. Și pur și simplu nu au avut ce să joace 3-4 ture. Da, a avut început foarte prost. Da, ca și Daniel Constantin, ca și cu Daniel Constantin în meciul trecut, da. De altfel. Și să vedem Warrior contra Warlock. Wow, și e un Handlock contra Green Patron. Zice că are handlock avantaj în match-a ăsta. Depinde, dacă... Ușor avantaj în orice caz. Da, ușor pentru că Green Patron ăsta... Are un burst din ăla foarte mare cu... Warsong Commander și... Rotting Berserker. Da, Berserkerul. Deci tu te lași low cu handlock-ul la început, că dai tap-uri și... Nu te aștepți să... ca adversarul să aibă little. Vedem acolo un loteb în mâna handlock-ului. Cred că e un handlock mai vechi. Adică ultimele versiuni de handlock, care am văzut că le joacă și playerii profesioniști, n-am mai prea văzut acel loteb. L-au înlocuit cu Emperor. Da, Emperor, dar în meciul trecut am văzut că avea Emperor, deci nu cred că se pune problema la nu avea Emperor. Poate nu are ceva legendar, nu știu, Dr. Boom, Sylvanas, Ragnaros și-au înlocuit cu loteb. Nu știu, habar n-am, să vedem. O să vedem. Două execute-uri în mâna lui Danger. Wow, și foarte agresiv handlock-ul cu bufniță pe Ancient Watcher. Vrea să pușeze damage. Da, life tap ca să prinzi un... Să prinzi de ce juca agresiv în match-ul ăsta. Da, nu pot să-mi dau seama. Pentru că puteai să prinzi un gigant, un Twilight Drake pe care să-l și joci tura viitoare. El acum dacă prinde gigant, nu poate să-l joace. Pentru că o să fie un gigant de 6 și el are doar 5 mana. De fapt un gigant de 6. Și Twilight Drake cu 6 viață. Probabil s-o gândit că are, că joacă low tap tura viitoare și de-aia vrut să joace așa. Și un miner rage pe ăsta acum. Wow, și un Ragnaros. Okay. Wow, și nu poate folosi acum. Da, nu poate să joace Emperor-ul. Wow. Probabil doar Acolyte Hero Power. Da, Acolyte Hero Power și trade în Ancient Watcher pare cel mai bun play aici. Partea bună în chestia asta, că o pus acum loteb adversarul, adică tura viitoare poți joace și Emperor Coin Execute pe loteb dacă face trade, chiar dacă nu face trade.
Asta înseamnă că Handrock-ul nu o să aibă cum să îi bată acel Emperor. Și asta o să-i cam pierde meciul. Deși tura asta nu prea ce se joace Handrock. Da, probabil un Ancient Watcher, da. Și va trebui să folosească și două Flame Coin ca să bată acel Emperor. Cât de urât. Da, și se pare că... Se pare că Green Patron nu are avantaj. Să strice Shadow Flame-ul doar pentru Emperor. Da, dar nu prea are altă posibilitate. Sau să joace acum Giant, doar că Danger are acel Big Game Hunter. Poți să dea Life Tap să da, vadă ce vine. Da, Tap și Giant. Vrea să joace Tap și Giant, cred. Sau Shadow Flame. Mortal Coil, depinde. Eu unul chiar aș fi folosit acel Shadow Flame Coil. Pentru că Emperor în meta ăsta e cam cea mai puternică carte. So many possibilities. O să gândești acum. Dar merge până la urmă Shadow Fade, nu riscă să lase două rânduri. Da, asta ziceam și eu. A jucat bine, dacă juca Giant-ul nu făcea decât să-și ia Big Game Hunter. Cam mult mai nasol după. Că era tot în aceeași situație și nu făcea decât să-și ia damage în cap. Da. Deci, Floating Berserker aici cu X sau fără Berserker? Nu știu. Zic să-ți joace. Eu l-aș juca unul pentru că Handlock-ul nu are doar bombă și... Eu aș juca Floating Berserker. Da, pentru care le fale pe viitoare. Da. Dar în cazul în care nu joacă Ragnaros sau Mortal Coil și wow. Giant, bombă, Mortal Coil. Wow. Tot are Big Game Hunter, oare răspuns. Și un Drake. Da. Trage cărți. Probabil folosește doar să trag o carte. Nu da. Cred că poți să ține de ea. Trage cărți, Big Game Hunter și în cazul în care e... Wow. Da, cred că vrea să termine repede meciul, deci... Nu atarci cu arma. Cred că... Nu, nici gând, n-are rost acum. Da. Să vedem ce... Vedem, dacă joacă Ragnaros și lovește 4-2, are 15-7, nu, ar fi unul damage off. Da, și după riști să... Dacă joacă Ragnaros numai să nu lovească 4-2 și Little. Da, o șansă de 33%, dacă nu mă înșel. Deci e riscant Ragnaros aici, cred că se gândește cel că poate să aibă combo. Dar poate nu se așteaptă la acel Inner Rage și se gândește că combo costă 10 mana. Chiar nu-mi dau seama la ce se gândește acum. Hellfire? Wow.
Da. Și Dangerous ia și meciul 2. Wow. Chiar nu s-a gândit nici măcar un pic că ar putea avea Little. Da, și Danger ia meciul 2. Sunt curios dacă se întâmplă ca în cealaltă semifinală. Să se întoarcă un pic. De fapt, n-avea cum să joace. Dacă juca Twilight Drake cu Sun Fury, ataca cu arma, dădea execute și... Da, nu, mai bine ataca cu Loot Hoarder așa, pentru că avea mai mult damage în față. Da, oricum, dar era tot una. Da, tot letală era, da, știu. N-avea cum să joace. Cea mai bună posibilitate acolo era Ragnaros, pentru că a jucat Big Game Hunter adversarul. Da, singura lui șansă era Ragnaros să lovească 4-2. Orice altceva ar fi murit acum. Îți pare că e mirror matchup. Da, mirror matchup și... Nu știu ce fel de handle-ul care e Danger, dar... am văzut meciul trecut că adversarul lui are și Ragnaros. Wow, Faceless Manipulator. Și cred că avem aici doi handlers foarte de late game. Cred că o să fie un match foarte interesant. Da, vedem că Danger trage deja Big Game Hunter-ul. Asta o să-l ajute în cazul în care pune Giant. Dar are doi Twilight Drake în mână, wow. Și dacă Danger nu trage ceva acum, Giant sau Twilight Drake, o să fie destul de urât pentru el. Pentru că adversarul are doi Twilight Drake și Giant. Probabil o să urmeze coin Twilight Drake. Da, pentru că are și traviitoare Twilight Drake, stupă Giant. Uai, da. Un mana curve. Perfect. So many possibilities. Danger nu are absolut aici, nimic. Are follow-up la Twilight Drake. Celălalt Twilight Drake și după aia Giant. Are perfectă mâna. Nu văd ce se gândește atâta. Da, și Danger nu are răspuns nici măcar pentru unul din Drake. Adică bovniță și coil. Wow, doi Big Game Hunter din partea lui Danger. Asta o să-l avantajeze clar. Cred că deck-ul ăsta e făcut special pentru match-up-uri de genul. Doi Big Game Hunter, Faceless. Sunt curios ce o să mai vedem. Chiar sunt curios ce... Se pare că nu vrea să-l face al doilea turnului. Da, preferă un Ancient Watcher. Nu prea văd de ce, sincer. Da, nu pot să-mi dau seama pentru că acel Ancient Watcher nu-l încurca cu absolut nimic. Am vrut să trag o carte neapărat. O tras doi Hillbots tura asta. Și mai dăm cu un tap. Da, și o să joace acum Twilight Drake. Sahida o să joace un Mountain Giant care o să-și ia Big Game Hunter, face trade cu Twilight Drake și deja se cam întoarce meciul. Da, trebuia să fie jucat al doilea Twilight Drake acolo. Da, asta i-a ducea un avantaj pe board destul de mare. Giant, Ancient Watcher.
Și acum, cum am zis și toată trecută, trade cu Drake and Drake. Big Game Hunter și poate un tap. Nu poate. Are 10 cărți. Are 10 cărți, da. Doar Big Game Hunter tura asta. Da, Big Game Hunter pass pare perfect. Poate să cureze aici masa cu Shadow Flame și bombă. Sau două bombe pe Twilight Drake, însă într-un matchup ca ăsta să dai Shadow Flame doar să bați un Drake și un Big Game Hunter. Nu, nu, e Twilight Drake cu Dark Bomb, nu ca sigur. Nu, mă refream acum la Sahida, dacă vrea să dea Shadow Flame pe Accentuacer și bombă pe... Da, oh. Da, asta nu să zic și... Da, Twilight Drake și bombă. Twilight Drake cu Dark Bomb. Mă scurez acum dacă vrea să joace Mountain Giant sau Dr. Boom. Wow, de ce dai bombă? Pățese bomba. Da, și eu. Și-a greșit. Cred că i-a arătat acum că are o bombă în mână. Adică când faci o chestie din asta, vede și adversarul că... Ai vrut să dai o magie pe... Da, s-a grăbit aici, trebuia bun. Da, și vedeam și un Ragnaros din partea lui Danger. Deci asta sigur e un handlock făcut pentru handlock. E special făcut contra handlock warrior, chestii de genul ăsta foarte late game. Acum poate un... Atace cu Drake un 8-8, Shadow Flame la Watcher și Dark Bomb la Twilight Drake. Da, dar uite-te la mâna lui Danger, da. Ragnaros, Dr. Boom, are chiar și doi giganți, nu știu cum face față la asta. Dar acum am văzut, Azahid are 2 Shadow Flame. Da, instant Ragnaros. Wow, și se duce direct head. That was a mistake. Da, Ragnaros. Și? Wow. Face. Wow. Stai un pic. Are pletală. Silence, Dark Bomb, Hellfire. Da, cam asta ar fi play-ul. E letală. La ce se gândește? So many possibilities. Da, au văzut. Și o să avem un 3-0. Danger câștigă cu 3-0. Meciuri care erau programate să dureze o jumate s-au terminat în 20 de minute. Da, oricum Danger e un jucător foarte bun, participă la multe turnee.